Salutare lume, toți, salutare. Mi-am luat Mob Zen. Da, este aici. Da, uitați aici. Vreau să fac două promovări unor doi colegi de mei. El și aceia sunt Rob Chris 5. Asta se încarce cu YouTube-ul. Uitați-l, da. Asta e a doua încercare când mai încerc să filmez, sau oprit filmarea și chestia asta. Ok, deci el postează Minecraft, Sky Giant, Skywars, Minecraft Survival, ce mai avem aici, live-uri, Paladins, Scrap Mechanic și multe altele. Apoi al doilea este... Nu. Unde, hai. Ana. Ce? A pus Quiz, Calafa și Skrillex. Așa, uitați. Tot ea e o colegă de-a mea. Ea face mai mult vloguri. Make-up tutorial, alfabetul limbii mele, s-a prins rapid lyric, prank, adică tipuri de colegi, înțelegi? Cap song, tipuri de fete, 5 tipuri de colegi, rechizitele mele pentru școală. Da, așa, hai să vedem. Deci, filmez de câteva minute și ce m-am plictisit. Scoați-mi să citesc. Gata, am revenit. Sunt răcit, ceva boală, nu știu chestia astea. Filmez e ora 2, vedeți aici. Nu 2, hai de capul meu. E ora 8 seara. Am făcut eu o mapă aici. Și hai să vedem, da? Am făcut mai vreme doar o mapă, n-am făcut nimica. Dar am ajuns într-un oraș și atât. Dar totuși, chestia e că eu vreau să vă prezint unele aplicații. O aplicație care am și eu. Și să fac eu useless apps și de astea. Ok. PAP ringtones, ok? Cine nu știe ce e PAP, eu nu. Adică PAP asta. I have a pen. Da, și chestia asta, tot mai departe. Dong, chestii de astea. Dort Digman. Da. Asta îmi place și Pum îmi place. Îmi place asta. Pentru mine e ceva fain. Și dau use. Ok, deci asta a fost și cu aplicația asta. Oricum, am instalez și o aplicație useless, chiar useless, rău. Dar aptoide. Deci vă rog eu, dacă vreți ceva să vă instalez orice joc, numai aptoide să căutați. Scuzați-mă că am tușit acum. Aptoide și puteți căuta orice. Dar chiar orice joc. Am căutat eu de Room, uitați, mi-a găsit. M-am jucat puțin, m-am plictisit de el, l-am șters. Dar hai să vedem, să vărtăm. Deci pe ăla e useless. Descărcări. Fac, mi s-au șters. Am avut multe de alea. Comunitate, acasă. Da, aveți multe aici. Aveți și chiar și Terraria. Deci, eu vă recomand. Deslăbit, uitați. Offline. Ca să de alea mai bune. Emoji-uri. Virtual Reality. Marvel, Pop Culture. Nu știu ce prostie aia. Okay. Music on my ears. Stuff peak. Do you want scuze. Do what you love. Nu înțeleg. Do what you love. Ok. Feature stories. Stores.
și local apps. Ok, dar eu ce vreți ce vreți să filmezi? Ce jocuri vreți să filmezi? Și repet, cine știe cum să zic la de la YouTube să nu, repet, să nu-mi dea bani din YouTube, care câștig, dacă se întâmplă așa ceva. Deci nu-i vreau, ok? Nu. O să zic nu mulțumesc. Dar dacă ați instalat asta, vă recomand Milavub. Deci Milavub, să vă mănânțele asta. Minecraft Story Mode, MCP, Master are, tot pentru Minecraft. Da. Multe are. Are chiar foarte multe. Uite-te. Wow, wow, wow. Da, mod, da. Da, chiar are și moduri, vreau să vă spun. Chestia acum, că eu vreau. Puteți da și aici. Și căutați... dacă nu știu cum să-i spun. Nu știu cum să-i spun la ăla. Cum îl cheamă? Da. Survival Craft. Într-un cuvânt. Ieșiți de magazin la casă. La casă. Dați. Uitați Survival Craft. Telefonul meu se încarcă acum. Demo. Pixel Lantern. Survival Craft prostii. Dar dacă dați, încercați măcar unul. Numai să vezi ce să face. Asta nu e original. Virus. Da, nimic. Nu e nici bună. Nu e nici bună aplicația. Fac vieți dușesc. Wow. Bun, haideți să încheiem și cu episodul ăsta. Prezentare tot. Just prezentare. Și ne vedem data viitoare. Ok? Pa tuturor. No. Amigos. Adios. Tot să rămână așa și gata.